Bun găsit, dragi, la bonusul lunii martie. Dragii mei, voi începe înainte în a transmite mesaje din oracolul îngerilor, călăuzirea îngerilor pentru tine, ce anume doresc aceștia ca tu să cunoști în această perioadă. De asemenea, îți reamintesc că această citire este valabilă pentru toți cei care aveți luna, soarele sau ascendentul în zodia Rac. Mă concentrez acum să vedem primul mesaj spiritual pentru luna martie, prima lună oficială de primăvară, dragii mei. Haideți să vedem acum. Acesta este mesajul tău din partea îngerilor, care aceștia spun: vezi doar iubire. Privește dincolo de aparențele greșeli și neînțelegeri și vezi doar iubirea din cealaltă persoană, inclusiv din propria ta persoană. Focalizarea numai pe iubirea care stă la baza oricărei situații aduce vindecarea pe căi nebănuite, nevisate. Putem să vedem cu extrem de mare așa claritate îngerul acela pe care tu îl vezi în imagine susține în mâna sa o inimă de culoare roșie. Este vorba despre un roșu aprins, iar dacă vezi bine, inima respectivă are aripi de îngeri. Da? Deci în spate putem să vedem o lună superbă, plină, pentru că tu știi, dragă Rac, că tu ești guvernat de către energia lunii. Și acolo jos avem doi îngerași, da? Mai mici, după cum se pot observa, tot așa cu îngeri. Acest mesaj spiritual, din partea, bineînțeles, al îngerilor și al divinității, îți vorbește într-un mod foarte clar și spune: vezi doar iubire. Da? Deci lasă deoparte orice fel de alte gânduri, care aceștia pot să vină poate din neînțelegere sau pot să vină din anumită îndoială sau anumită confuzie în viața ta. Tu doar atât ți se cere, să vezi doar acea iubire. Da? Câteodată vedem anumite greșeli sau putem să vedem anumite situații care displac, inclusiv persoanei de lângă noi. Da? Putem să observăm doar acele defecte, dar nu vedem și lucrurile bune pe care persoana sufletului nostru poate le înfăptuiește zi de zi. De aceea, secretul tău stă că este necesar să te concentrezi în această lună. Da? Că luna aprilie mai vedem după ce voi transmite celelalte previziuni. Dar de moment concentrează-te doar pe iubire, da? Pe generozitate, pe dăruire, pentru a putea dobândi această vindecare. Pentru că aici îngerul acesta pe care tu îl vezi în imagine vorbește despre inima ta, vorbește despre perspectivele tale personale, care acestea se vor umple de iubire, de liniște, de pace și de vindecare. Da? Pentru că dacă ne cade acest mesaj, înseamnă că tu ai avut parte de foarte multă dezamăgire energetică, emoțională, da, suflet drag. Haideți să vedem acum, prin energia tarotului Golden, ce anume se transmite în luna martie pentru tine în continuare, care sunt mesajele tale. Acesta este pachetul, este pregătit, iar acum să vedem primul mesaj, suflet drag, în poziția ta. Este aceeași carte, dar nu știu dacă tu ai observat, în momentul în care am pregătit pachetul, am putut să zăresc, era luna. Practic era luna și luna a ieșit ca și primă carte în poziția ta. Deci este o sincronicitate extraordinară. Luna a căzut și din imaginea acestui mesaj din partea îngerilor. Da? Deci, clar, 100%, aceasta este cartea ta, suflet drag. Este o carte care poartă conexiunea cu semnul tău zodiacal. Da? Vedem acolo în imagine Racul,
numărul 18, deci foarte puternic acest număr, sau numărul 9 pentru unele persoane, da? Deci aceste două vibrații. Tot ceea ce putem să vedem în jur este luna în prim plan, în cazul tău, ceea ce înseamnă că aici este vorba despre tine, este vorba despre situația ta, dar aici, cu siguranță, tarotul ne vorbește despre ceva lăuntric, datorită faptului că luna are legătură cu emoțiile, sentimentele, faptul că tu ești un suflet sensibil, da? Deci asta este racul, are foarte multă milă, foarte multă compasiune lăuntrică sufletească. Dificultatea pe care tu o ai este că deseori nu simți o înțelegere clară, da? Din cauza că tu pentru această lume ești foarte sensibil, dar în același timp ești o persoană care este foarte atașată de locul său de bază, da? Familia, casa. Racul nu este adeptul schimbărilor, suflete dragi, da? Deci tu ești o persoană care are nevoie de intimitatea sa, are nevoie de spațiul său, are nevoie de o înțelegere profundă, superioară, așa cum se întâmplă în acest moment. Okay? Poate doar tu pe tine reușești să te înțelegi cel mai bine. Da? Dar cu această primă carte eu pot să văd că în luna martie, foarte puternic fiind asociată cu zodia Pești și cu zodia Berbec, luna întreagă, da? Deci această perioadă este o perioadă foarte importantă pentru tine de conștientizare, schimbările prin care tu treci asupra, poate deocamdată, neînțelegerilor și, bineînțeles, această carte ne vorbește despre interior, secret, ceea ce nu trebuie deocamdată spus, dezvăluit. Okay? O să vedem imediat, suflete dragi. Cavalerul de monede ca și următoare carte în poziția ta și avem foarte clar pajul de monede. Deci aici avem în continuare două cărți care, în special cea a Cavalerului de monede, ne vorbește despre o situație de analiză profundă, cu foarte multă seriozitate și cu extrem de multă responsabilitate privești foarte atent spre această monedă, care mai poate să fie considerată și cartea câștigurilor, sau, de exemplu, că această monedă pe care tu o susții în mâinile tale, ai câștigat-o cu sudoarea frunții tale, cu munca ta, cu tot ceea ce căreia tu te-ai dedicat un timp destul de îndelungat sau poate chiar ani de zile. În momentul de față, deci avem luna, avem cavalerul acesta de monede, este foarte posibil să simți o anumită stancare, este foarte posibil ca în acest moment să te gândești că poate lucrurile nu mai merg. Tu simți așa, nu știu cum, suflet drag, ca și cum ar fi o schimbare în aer. Dar nu ai o explicație foarte clară, pentru că tu ești cu luna. Ce se întâmplă? Că tu nu poți să exprimi în cuvinte, dar tu ce poți să faci este că tu simți lucrurile. Și despre asta este vorba în acest moment, pentru că tu acum simți ceva, dar nu poți să explici, pentru că este ceva ce pentru tine nu are explicație, datorită faptului că avem cartea aceasta a Cavalerului de monede și această carte ne vorbește despre o anumită plictiseală, o anumită monotonie care poate să aibă legătură cu situația ta profesională, dar pe de altă parte se vede că tu ai niște țeluri, niște ambiții foarte înalte pe care tu vrei să le dobândești, doar că acum parcă viața, nu știu cum, te-a pus așa într-un punct în care trebuie să iei totul așa mai ușor, cu mai mult calm, da? Deci această carte deseori nu ne vorbește despre rapiditate, ne vorbește despre un moment oportun de a te organiza, un moment extraordinar de a plănui următorii pași. Și aici avem pentru tine, suflet drag, pajul acesta de monede, încât în luna martie, primul aspect care se poate observa, faptul că vin vești,
în legătură cu anumite sume de bani pe care tu vei primi. Deci veștile vor fi foarte bune din punct de vedere material, economic. Iar în pajul acesta de monede poate să mai fie și faptul că tu conștientizezi că trebuie să investești ceva. Poate investești într-un anumit curs sau poate te formezi într-o anumită structură sau într-o anumită meserie. Vestea cea bună pe care simt așa să o transmit cu aceste două vibrații este că indiferent spre ce anume tu la nivel personal te vei îndrepta, pentru că știu că sunteți mai mulți ragi și că fiecare dintre voi puteți să aveți un anumit gând sau un anumit țel, trebuie să știi că vei reuși să ai o situație materială cu mult mai bună față de situația ta actuală. Adică faptul că situația ta materială pare că se preconizează sub aspectul și sub influența a unor schimbări semnificative, care acestea vor veni în timp. Acum nu pot să spun că vor veni neapărat în această lună martie. 7 de bâte, suflet drag, ca și următoare conexiune pentru tine. Wow, aici avem cavalerul de bâte în continuare și avem 9 de bâte. Deci aici avem o vibrație extrem de puternică, cea a elementului de foc, semnele de foc cu care tu poți să rezonezi, berbec, leu sau foarte puternic semnul săgetătorului. Aici în 7 de bâte putem să vedem o persoană care are o forță incredibilă și că este o persoană care este complet activată spre a putea dobândi mari reușite și cu siguranță această carte spune vei ieși victorios și vei reuși să poți să-ți împlinești, începând din această perioadă, toate țelurile posibile. Chiar dacă această carte spune nu întotdeauna poate ai simțit susținerea celor din jurul tău, ok? Pentru că dacă conectăm cu 7 de bâte, înseamnă că totuși au fost unele situații care au venit înspre tine și pe care tu ai fost nevoit, suflet drag, să le ții frâu, să le ții piept și că drumul tău, spune tarotul, calea ta nu a fost întocmai presărată de lucruri foarte așa ca și cum soft, da, liber, deci ceva a blocat. Da? Deci prin 7-le acesta de bâte și după avem cavalerul acesta de bâte. La urmă, cavalerul de bâte este aducător de vești. Este o carte care pune pur și simplu lucrurile în mișcare în viața ta. Deci 7 de bâte spune foarte clar, vei avea motive de a intra în conexiunea a tot ceea ce înseamnă pentru tine cavalerul acesta de bâte, deci dorinței de schimbare, poate să vină sub o formă poate a unei colaborări sau a unei propuneri pe care tu o primești. Unica diferență pe care eu pot să o văd aici, suflet drag la tine, este că tu vii cu influența 9 de bâte. Deci, în luna martie, pentru că tu vii cu influența lunii, la nivel personal, 7 de bâte, deci anumite conflicte, anumite discuții, o persoană foarte așa, foarte agitată, foarte... Deci aici putem să avem un mesaj, ok, și avem și justiția din arcanele majore, deci aici se vede că se clarifică cu siguranță o situație particulară, personală în viața ta, cu energia aceasta la nivel personal a justiției, în care 9 de bâte mie îmi vine sub informația că racul va avea puterea și va avea forța pentru a nu permite ca o anumită situație din trecutul tău să, în continuare cu luna aceasta, să afecteze mișcările tale, acțiunile tale, simți că nu mai ai de ce sau că nu mai sunt absolut deloc motive de a te justifica
Și dacă bine ți amintești, am spus că numărul tău este 18 și este numărul 9. Și numărul 9 la nivel spiritual spune foarte clar că tu te afli la încheierea a unui ciclu, a unei etape foarte importante din viața ta, prin care din ceva greu, din ceva foarte dificil vei ieși, vei răzbi, vei ieși învingător. Da? Deci tu sau el sau ea, deci tu vei fi cel sau cea care va ieși învingător din toată această situație sau inclusiv din toate aceste provocări până la urmă pe care tu le-ai simțit pentru simplu fapt că te oprești un moment, pentru că începi să te clarifici la nivel mental, faci strategii, faci planuri și bineînțeles că o persoană care este foarte bine pregătită și este o persoană care citește foarte mult, care se pregătește, n-ai cum să o întreci, da? Deci nu poate nimeni să te întreacă pe tine, tu care te pregătești zi de zi, ok? Cel care stă, nu face absolut nimic, normal că n-are cum să-l întreacă pe cel care perseverează. Și aici tu se vede, suflet drag, că tu ești în poziția celui care într-adevăr perseverează, da? Celui care conștientizează în legătură cu aceste schimbări și vrea să descopere, să afle ce anume se întâmplă cu energia ta lăuntrică și cum poți să transformi toate aceste frici pe care tu le-ai ținut foarte strâns acolo în interiorul tău, pentru că luna arată că, da, într-adevăr au fost anumite situații în viață pe care tu le-ai atras. Da? Deci eu nu spun aici că este vina ta, eu spun că tu le-ai atras cu luna asta, cu energia aceasta. Avem din partea răspunsurile îngerilor din acest oracol un mare da, să vedem la ce. Deci atunci când îngerii aprobă sau atunci când spun da, este un semn foarte bun, este un semn care aduce o confirmare foarte clară de faptul că tu te afli pe drumul corect, ceva în sfârșit, suflet drag, se aliniază pentru tine și aici avem cartea recuperării. Recuperarea energiei, recuperarea sănătății, recuperarea încrederii de sine, recuperezi ceva foarte esențial. Deci aici avem o persoană, în special această carte are o legătură, o conexiune foarte esențială cu vibrația sănătății. Iar acum să vedem, suflete dragi, oracolul cristalelor de apă. Voi extrage din acest oracolul un cristal pentru tine, care, bineînțeles, mi se va transmite. Acesta este cristalul tău, dragă rac, și este cristalul care s-a format din cuvintele reciful de coral, sub vibrația elementului de pământ. Știm că racul este un semn de apă, știm că tu ai o conexiune foarte esențială cu apa, marea, oceanul, în special cu tot ceea ce se află acolo în energia apelor, da? Deci viețuitoarele, și aceasta este vibrația. Deci acest lucru înseamnă reciful de coral și frumusețea acestui cristal pe care tu poți să vezi că s-a format, bineînțeles, în urma acestei vibrații, acestei energii, simbolizează că tu vei reuși să conectezi cu tot ceea ce este natural, cu tot ceea ce este viu. Faptul că tu porți un deosebit de respect față de natură, față de existența ta, față de viață în general, și că acest cristal te va ajuta să te poți conecta și mai mult la toate aceste aspecte. Dragii mei, am ajuns la finalul citirii bonusul lunii martie. Dacă ți-a plăcut, cer să dai un like. Apreciez din suflet și comentariul tău. Mi-ar plăcea să aflu ce părere ai tu privind această citire, dacă ai rezonat sau nu cu ea. Îți mulțumesc din suflet că distribui acest material. Este esențial să ajungă la cât mai multe suflete posibile. Te invit să te abonezi, apasă clopoțelul pentru a primi notificările sau alătură-te ca membrul canalului dacă dorești asta, suflet drag. O îmbrățișare pentru fiecare în parte și să ne vedem cu bine la o nouă citire. Numai bine, dragii mei raci!